ce, că tu ai văzut că eu postam și că alea. Ce am fost eu zdreanț, adică cum ai zis-o mai devreme, dom'le, că ai contribuit, eu n-am contribuit, vorbeam odată cu Costelâș și zic, ca să vă dau vouă foc, eu ce crezi că îi zic? Bine, bă, că ăla pe la portofilă pe acolo, de ce nu mai bați? Atunci, dar eu nu am nicio legătură, nici nu am știut că tu o să da ambițios, o să vii tu să te cauți, să mă cauți, și viața mea nu a trecut așa ceva. Am zis că poate zici, bă, niște nebunește, ce zici, nu-i bagă seama. Dar uite, el a mers prea departe, băi, nu se face așa ceva, nu poți să faci așa ceva. Normal. Ai mers prea departe. Mi s-a zbârlit carnea pe mine. Deci vreți să cred ce știam și scria și în actele mele și în alea. S-a confirmat tot ce știam și simțeam și de unde a plecat prăduiala și tot. Și tot. Și acum, fii atent, eu eram la restaurant cu nevastă mea și el zice, dă bună gardă, nu știu ce. Și acum eu v-am luat foc. Băi, Costele, zic, eu mai bine mă duc să mă bată băiatul ăsta, să mă umilească, decât să trăiesc cu umilința toată viața, că eu am făcut la cineva așa ceva, eu nu fac așa ceva. Și eu i-am zis și lui Mircea, bă, frate, dacă tu crezi că eu am vreo greșeală de conștiință, eu mă urc în mașină cu soția mea și vin la tine la poartă, la ușă. Și asta Mircea s-a gândit, zice, nu, că te cred că nu alea. Altfel nu erai nebun să vii la mine. Bă, vin la tine la ușă acum și sunt la 2 ore de Milano. Eu nu fac așa ceva, Mircea. Eu m-am schimbat, mamal, eram zdreat, mai bine juram decât să fac așa, nu? Și uite și tu, a mers până la capăt, frate, a făcut. Ce crezi că a făcut el? Când a văzut că eu nu accept și a văzut și răspunsul meu, că nu sunt de acord cu așa ceva, ce a făcut? Taci, bă, că fac eu. Cum am mai făcut-o și cu prima. Dar fii atent, la prima voi, când vorbește fata aia, tu știi cine e fata aia, nu? Morena ce? Da, dar ea a luat inițiativa, vezi, Doamne, n-a făcut-o el. Odește-o, ea a făcut-o, Popescu, nu știi regea, că bărbatul meu nu-i prăduitor. Odește-o, vrăjeală, el a făcut. Normal. Ai înțeles tu? Al lui Haleam. Și formă eu când tot văd că el tot o cheamă pe mine, intră. Bă, nu pot să intru. Eu nu mai pot să intru, mă jură oamenii. Ce caut eu? Eu nu pot să dau replică, eu nu pot să dezamăgesc pe Dumnezeu. Păi ori pe Dumnezeu, ori pot să abia la brâu. Bă, am înnebunit, mi s-a zbălit carnea pe mine când am auzit toate registrările și toate alea și tot înnebunesc. Exact ce știam și aveam actele și știam cum a amenințat direct Poliția Capitalei, luați-i, ăștia sunt urmăriți internațional, de ce stă libertate. Știam direct că el a făcut-o și vorba ta cum a dat-o, vezi, Doamne, că Morena, păi și dacă a făcut Morena, tot tu ești de vină, tot tu m-ai legat. Și dacă ai făcut tu, Cum făcea aia părăștirea ta? Cum făcea aia părăștirea normal, ta? tu ești prăduitorul numărul 1, tu m-ai legat. Cum să fac aia fără aprobare de la tine? Bine. Hai, te iubesc, voi vorbi mai încolo.